pe Robert. Este o luptă mea cu mine, nu am alte emoții, pentru că eu sunt un om care nu-și dă voie să aibă emoții. Hai mai cu talent, că aici nu suntem albaștri. Și da, îmi doresc să ies învingător dintr-un loc în care am simțit că mi-a aparținut cumva. Astăzi o să gătesc ca și cum mi-aș găti lui Dumnezeu. Al treilea finalist Masterchef este o studentă la arhitectură care face din orice preparat un exemplu de rafinament. Țineți-i pumnii Anei! Finala? Da, finala, ei, în finală sunt. Ana, șorțul duce la tine. Nu trebuia să pun așa. Deci cred că e prima probă când suntem atât de ok. Cea care a făcut cea mai reușită farfurie de Masterchef este Ana. Conștientizezi că mai ai un pas mic, poți să fii acolo sus cu trofeul în mână. Ana, ce s-a întâmplat? Sunt ok. Și asta dă și mai multe emoții. Nu plânge, Ana! Zburăm în spațiu sau zburăm acasă. Acum, înainte de final, am un citat care îmi vine în minte. Dragoste mai sinceră decât dragostea de mâncare nu există. Al patrulea finalist Masterchef este obișnuit să trăiască la înălțime. Asta prin prisma profesiei sale. Un însoțitor de zbor care trăiește pentru bucătărie. Un concurent care a arătat tot timpul că pasiunea lui nu are limite. Cu emoțiile de rigoare intră în marea finală Flavius. Astăzi voi găti ca și cum cineva m-ar plăti pentru masa de azi cu 50.000 de euro. Cele mai frumoase momente pentru mine în Masterchef au fost când am câștigat două probe importante. Am fost primul în top 10 și primul în semifinală. Plus 3 zile cu șef Sam în bucătărie, care pentru mine sunt cele mai frumoase zile. Mi-am dorit să lucrez cu un bucătar care a lucrat într-o bucătărie cu stele Michelin. Și ăsta e un vis. Deja e un vis. Împlinit. Alexandra, Robert, Ana și Flavius, felicitări! Ați ajuns în marea finală Masterchef și asta este deja o realizare uriașă în sine. În această ultimă încercare, nu mai suntem singuri în bucătăria Masterchef. Concurenții pe care voi ați reușit să-i lăsați în urmă sunt astăzi aici să vă susțină. Vă urez succes! Vreau să câștige Ana, o susțin pe Ana. Eu în final la Masterchef susțin, bineînțeles, pe Robert. Cred că Robert o să câștige. Pentru mine personal aș vedea mai bine Flavius sau Ana. Cred că cel mai pregătit dintre cei 4 finaliști Masterchef este Robert. Astăzi e, cred că, singura zi din Masterchef în care nu doresc să stau la balcon cu ceilalți concurenți. Hai să facem pariurile, nu? Câștigătorul acestei finale va fi decis în 3 runde, pe baza notelor de la 1 la 10, pe care le va primi de la fiecare dintre noi. La finalul primei probe, concurentul cu cele mai puține puncte va fi eliminat. Iar la sfârșitul rundei a doua va fi eliminat încă un finalist. Astfel, ultimii 2 finaliști vor lupta în runda a treia pentru marele titlu. Câștigător va fi cel care la final va avea cel mai mare număr de puncte din toate cele 3 runde.
Și acum să aflăm ce aveți de gătit. În finala aceasta veți avea de făcut un meniu compus din 3 feluri. Un aperitiv apetisant, un fel principal impecabil și un desert delicios. Trebuie să gătiți câte 3 porții din fiecare preparat. Fiecare fel de mâncare va fi gătit într-o rundă. La finalul unei runde noi vom gusta și fiecare dintre noi va stabili ce notă dă, fără să vadă ce note au dat ceilalți jurați. Notele noastre vor ține cont de gust, de tehnica pe care o folosiți, de imaginație, de curajul vostru și, evident, de prezentare. Din acest moment veți avea la dispoziție 10 minute în cămara MasterChef pentru a vă lua ingredientele pentru întreg meniul. Și cele 10 minute încep acum. Baftă! De ce trebuie să gătesc? Vezi și tu! Cum sunteți? Stresați? Cum vă simțiți înainte de Foarte, finală? foarte mare stres. Zi, Robert, cum ești? Stresat. Dar ce e asta pe tine? Un kimono? Un fel de kimono, da, nu mai știu cum se tare. numește. Alexandra, cum ești? Foarte bine, sunt foarte concentrată la ce am de Emoționată? făcut. Da, am niște emoții frumoase, constructive. Uite, Ana merge pe minimalist. Păi, n-am zis eu că asta mă caracterizează. Cu câte pălării ai venit, Robert, în concurs? 4 sau 5. 4 sau 5? Da. Și asta e aia norocoasă? Asta e, da, norocoasă. Cu asta am intrat, cu asta câștig. Sau să ies. Ne. Mai aveți 3 minute. 3 minute. E ok. Da. Pastă de tomate, pastă de tomate. Pasă de tomate, uite acolo, uite acolo. Da. Și eu. Ce, Ana, și tu? Bulion și mie îmi trebuie. 30 de secunde. Hai, Robert, hai. La ce te gândești? Făceam inventarul. 10, 9, 8, 7, 6. Ok. Băi, Alexandra, își deschide florărie, mă? Răule. Ești rău. În prima probă a acestei serii, vă întreceți în aperitive. Alexandra, ce vrei să gătești? Să gătesc un lup de mare marinat, legume marinate, un plating frumos, colorat, viu, un starter fresh. Wow! În final, nici nu știi să prezinți un preparat. Lup de mare marinat, legume marinate. Bravo, boss! O să fac un antreu japonez, un tataki de ton în crustă de tempura, nigiri, un sos kirashi sushi, o să fac un pandishpan din wasabi și crocant de piele de somon. Robert e foarte încrezător, la fel cum e arogant și cred că prea multă încredere de sine și aroganța o să îl facă să greșească. Eu am să gătesc scoici Saint-Jacques cu un piure de castane cu lapte de cocos, mere murate și un sos de lămâie. Flavius? Un bis de homar cu tartar de homar, sponge cake și icre. Mă burez numai de-ăștia. Dar sună tentant al lui Flavius. Pentru această primă probă aveți la dispoziție 60 de minute, timp suficient pentru a pregăti cel mai gustos aperitiv din viața voastră. Multă baftă! Proba voastră începe acum! Hai, Flavius! Îți place ce face Robert? Da, îmi place. Eu zic că nu sunt câștigă. Și... Dar nu se știe la desert. Mamă, ce panicate, Flavius, frate. Da, e tremură mâine. Mă simt sub presiune, mă simt că se uită toți foștii colegi la noi de sus. E o presiune mare. Evident că sunt emoții, nu poți să zici că nu ai emoții acum. Nu am mai gătit cu atâția oameni.
Robert, totuși, dintre toți, mi se pare în momentul ăsta cel mai stăpân pe sine. Ana este de asemenea foarte lucidă, rece, de individ care lucrează cu formule matematice, spre deosebire de Flavius, care nu are nici stăpânire de sine și este și foarte emotiv. El intră ușor în criză. Alexandra este ca o mașină de ucis, ea este tancul. Haide, Flavius! Hai, Flavius! Hai, Flavius, nu faci așa. Noi chiar te susținem. Le pun, stai Hai, liniștit. tată, hai, tată. Hai că ți ai asta înainte. Și în seara asta, de cine te temi cel mai tare? Cine crezi că îți va pune cele mai multe dificultăți? Consider că Ana. Te îngrijorează Ana? Mă îngrijorează puțin faptul care s-a înjac, dar nu extraordinar de tare. Cine se pare cel mai dificil adversar al tău în seara asta? La prima probă, eu zic că Robert. Robert, da? Da, are un preparat foarte riscant destul ce de face, complex. Foarte riscant. Cum te simți? Un pic stresat? Foarte stresat. Da? Foarte... A dormit bine? Nu, n-am dormit. Nu a dormit? Nu, n-am putut să dorm. De ce? Pentru că mă gândesc în continuu ce să fac. Da? Da. Sunt foarte panicat pentru că nu știu dacă mi-ajunge o oră. Te vezi în finală? Sigur că da. Da? Cu Păi cine? altfel de Alături ce am de mai venit cine? aici? E colegul de banc din spate. Da? Robert însuflă în ceafă și tot va sufla în ceafă până la final, până iau eu trofeul. Ana are deja lucruri concrete, iar Robert la fel, Flavius ceva, dar ea n-are nimic. Poate e mai simplu, aperitivul e și atunci nu... Nu, ideea e că trebuie să stea cât mai mult la marinat. Ai văzut că i-au riscat, știi? Și Flavius riscă destul de mult, nu? Cu homarul la același risc și... Nu aș fi avut curaj să gătesc un homar acum, în presiunea asta, în acest stres maxim pe care îl trăim aici, să zic așa. Concentrați-vă, mai aveți 30 de minute. Atenție, mă ajutați și pe mine să fac un pronostic. Uite, o să încep din partea asta și eu o să-i pun așa pe degete. Dana, zi, cine crezi că câștigă final? Robert. Robert, 2, Marieta, ok. Flavius. Luca. Flavius. Robert. Flavius. Robert. Robert, tot pe Robert. Tot Robert? Da. 5 voturi pentru Robert. Merg și eu tot pe Robert. Flavius. Poți să votez doi? Hai, votează 2, că tu Ana ești și Robert. drăguță și... Cum? Ana și Robert. Robert. Ana. Ana. Okay. Doar Ana. Doar Ana. Nu există. Ia zi, Cucu. Ana. Merci! Robert. Și tu? Alexandru. Ai zis Zici și tu Alexandra? așa că nu zis nimeni. Da, mă, zici și tu cum au zis toți. Zice să nu zici cum zic toți. Robert, să știi că am făcut un focus grup așa și... Și Ana câștigă, Robert. Și ai vreo 8 sau 9 voturi, să știi. Am rămas stare de piatră, nu venea să cred că cineva scandează numele meu. Donc pește marinat, legume marinat. Da. Și legume sunt marinat cu ce? La fel? Nu, au o altă marinată cu soia, Da. puțin ulei, Da. apă, oțet de orez Da. și foarte puțin oțet de mere. Crede că dacă are culori în farfurie murate... Mi se pare porcărie de farfurie, frate, ești nebun. Mi se pare că pește murat cu legume murate pentru finala MasterChef este ceva wow. Dar Lori nu are de unde să știe. Doamne, ferește, ce zici, Luca? Păi și Viorel făcea farfurii mai faine. Taron. Tarhon, da, pentru tartar. E una de cel mai important element când facem bisc. Tarhonul. Buchet garnit cu tarhon. Și coniac. Și coniacul, da. Da? L-am pus. Samurai, dacă ai fi gătit românește, veneai în costum tradițional? Nu, aș fi venit tot în kimono. Tot în kimono. Mă încurc tot timpul în mânecile astea, ba în tigăi, ba în orez. Așa că am fost cel mai inspirat cu ținuta asta. Hai, Ana!
Băi, nu e sală, Luana. Ce? Să Nu e joacă? da. Păi de ce oare? Pentru față. E pus prea mult ulei, cred. Da. Mai aveți 5 minute din această primă rundă. Vrem să vă vedem la lucru, da? Concentrați-vă la detalii. Trei farfurii, toate identice. Mai aveți 30 de secunde. Cum am pus prea mult sos, dar e ok. 10, 9, 8, 7, 6, 4. Deci nu-mi vine să cred, am terminat. O mare finală cere o gustare de gală, într-un spațiu pe măsură. Restaurantul MasterChef. Văd jurații așezați la masă, simt nerăbdare, simt o ușoară teamă, devin agitat, transpiră palmele. Prima rundă a finalei. Așteptăm de la voi starterul unui meniu perfect. Recunosc că sunt entuziasmat și foarte curios. Parcă ești pe bune la un restaurant și te așteaptă un critic culinar. Flavius, ești pregătit? Pentru că o să începem cu aperitivul pregătit de tine. Să aveți poftă bună. Mulțumesc. Flavius, pentru mine bisc se poate un pic mai roșu și un pic mai gros, but la gust pentru mine e aproape perfect. Chiar m-am depășit pe mine. 3 farfurii să faci și pentru 3 persoane tot, e ceva. Flavius, mi-ar fi plăcut să aibă mai multă pregnanță fiecare lucru din tot ce ai pus aici. Mi se pare mult prea disipată. Sunt gusturile foarte, foarte subtile și nimic din ce e în farfurie n-are un atac. Există un echilibru, chiar dacă nu este neapărat pe gustul meu. Mă bucur că există măcar echilibru, dacă nu-i pe gustul lui șef Răzvan. Este aceasta o farfurie de finală de MasterChef? Da. Este o farfurie de finală de MasterChef. Este. Ți-a ieșit foarte bine. Homarul este gătit perfect și l-ai pus în evidență așa cum trebuie. Bravo! Mulțumesc mult. Mă bucur, chiar mă bucur că mi-a ieșit. Aveam emoții. Cred că ai nevoie de un pic de reglaj pe niște intensități. E cald, e gustos, dar ar fi mers poate încă ceva. Dar altfel o farfurie hipnotizantă, foarte frumos. Șef Exarcu, mă bucur că m-am hipnotizat cu gustul din farfuria mea. Ana, ai o denumire pentru această farfurie, pentru că arată atât de frumos și minimalismul pe care l-ai încercat chiar ți-a reușit. Păi, cred că așa aș numi o less is more. Puțin de tot acest sos de citrice mi s-a părut prea acid pentru gustul meu. Diferența vine de la aceste dressing-uri, de la aceste sosuri, de la ultimul touch pe care îl pui în farfurie. Saint-Jacques e dulce, Castan e dulce, sunt buni amândoi, eu nu am simțit foarte mult lapte de cocos. Sos arată ok, e un pic acr și tot plating cu măr așa și cu icre a fost, a fost o farfurie de restaurant pentru mine. Ce, ți-e rău? Da. Cum adică? Nu? The freeze.
Hai să stai jos. Stai jos. Emoțiile și tensiunea finalei au dus-o pe Ana în pragul leșinului. Din fericire, echipa medicală intervine imediat și reușește nu numai să o țină în realitate, dar și în competiție. Ana își rea locul printre finaliști și jurații pot continua gustarea aperitivelor finalei MasterChef. Mi se pare aperitivul perfect pe care îl pot face în etapa asta. Robert, dressingul mi-a plăcut foarte mult, l-a echilibrat perfect. Se vede că ai mai lucrat cu aceste sosuri și ți-a ieșit foarte, foarte gustos. Tatakiul foarte bun, foarte, foarte bun. Singura mică problemă e că l-ai tăiat puțin cam prea mare, dar la gust a fost extraordinar și m-ai surprins într-un mod foarte, foarte plăcut cu această piele de somon, care a fost un deliciu la sfârșit, crocantă, s-a topit pe limbă. Pentru mine sos a fost bun, dar la vrei un pic mai agresiv. Ca să-l fac mai agresiv, trebuia mai mult ulei de susan. Și tataki a fost bun, a lipsit deasupra orez un pic de wasabi. Să fie un pic mai picant, but pentru mine a fost, o oră a fost foarte bun. Ai reușit într-un timp foarte scurt să aduci multe gusturi diferite într-o farfurie care, sigur, era foarte apetisantă și foarte potrivită, zic eu, pentru o finală MasterChef. Alexandra, care este starterul pe care l-ai considerat perfect pentru prima rundă din finala MasterChef? Ca și idee, mi se pare că este ceva inedit, nu l-am mai văzut până acum. De ce spui că este o idee nouă? De ce e neașteptat? De ce e diferit? De ce e o abordare diferită? Cred că aproape oricine poate să prăjească un pește în tigaie sau să-l pună în cuptor. Dar să-l marineze, nu. Dar să-l marineze, nu. Și tu crezi că ai pus și peștele în valoare folosind această marinadă? Sau el a dispărut în adâncuri, în adâncurile marinadei? L-am adus la adevărata lui valoare cu marinata respectivă. Consider că acest pește... Bun, eu zic că acum, pentru că ne-ai făcut atât de curioși, cu toții abia așteptăm să gustăm un pește la adevărata lui valoare. Mulțumesc că m-ai lăsat să vorbesc. Eu n-am râs la preparatul tău, dar e ok. Era un discurs foarte bine făcut. Da, dar nu trebuia să mă întrerup. Dar e ok. Alexandra, cum sună-te Dumnezeu, când au trecut cu farfuriile, am crezut că a venit mamaia mea cu borcanul cu murături. Exact așa mirosea oțetul ăla cu piper și foi de dafin. Alexandra a făcut o farfurie frumoasă, construită modern, designul ăsta pe marginea farfuriei, care e foarte la modă acum. Marinat a fost foarte bun. A fiert marinat, da, și l-a spus deasupra pește. Da. Asta e perfect. But după trebuie l-a acoperit cu un folie plastic. L-a făcut asta? Nu. Trebuie. Arom după sunt mai mult concentrat și pește e un pic mai mult gătit. Marinata de pește făcută la cald și pusă la rece, nu mi se pare că necesită un capac sau o folie deasupra. Alexandra, ce ai fi putut face ca și idee? Ori să-i tai pielea și atunci ar fi fost pătrus mai ușor, ori să-l tai puțin mai fin și s-ar fi gătit mai bine peste tot. Pe de altă parte, farfuria ta arăta grozav. Alexandra, nu știu dacă asta este fix adevărata valoare a peștelui, dar e adevărat, ai lucrat să îl pui într-o lumină avantajoasă. Mulțumesc! A venit momentul să aflăm notele juraților după prima probă a finalei MasterChef. Vom începe
cu notele pentru Flavius. Eu sunt mereu în căutare de rețete tradiționale, oriunde ajung în lume. Iar tu astăzi ai reușit să aduci gustul autentic al Normandiei în farfuria ta. A fost un preparat demn de finala MasterChef. Bravo! Mulțumesc! Ai la această primă probă 9 puncte din partea mea. Se putea puțin mai bine și era 10. Flavius, eu nu vreau să zic nimic de farfuria ta. Pentru că nota mea spune tot. De la mine ai 10. Flavius, pentru mine, acest bisc pe care l-ai executat acum a fost perfect. Textura, gusturile, culoarea, marginea farfuriei au fost într-un echilibru pe care aș dori să-l văd mai des în viață. M-a câștigat șef Răzvan Exarhu cu comentariul ăsta. Din partea mea, ai 9 puncte. Bine. Flavius, ai acumulat nici mai mult, nici mai puțin decât 28 de puncte. Din maximum de 30. Haideți să aflăm notele pentru Alexandra. Mă aștept să primesc un număr sincer de 28 de puncte. Exact numărul pe care l-a primit Flavius. Pentru mine, farfuria ta a fost gustoasă. E un lucru cu care ne-am obișnuit. De data asta însă, gustul din farfuria ta mi s-a părut insuficient pentru o finală MasterChef. Ce ai făcut, mă, nene, mă? Așa că nota mea pentru tine, în prima probă a finalei, este 7. 7 puncte oricum pentru mine înseamnă mult. Se poate și mai rău. Hai la balcon, Alex. Alexandra, pentru mine ai avut un preparat cam simplu pentru nivelul acesta al competiției. Și primești de la mine 8 puncte. Alexandra, marinada ta a avut gust foarte bun. Mulțumesc. Dar timpul de gătit nu a fost aliatul tău. A avut nevoie de mai mult timp pentru un astfel de preparat. Vreau să spun că nu sunt de acord cu timpul ei de gătire. De la mine primești, pentru aperitivul tău, 8 puncte. Alexandra, în prima rundă a finalei ai strâns 23 de puncte. Să vedem acum care sunt și notele lui Robert. Robert, a fost impresionat de curajul tău. Nu e ușor să faci un astfel de preparat între ore. Pentru felul în care a gătit în această probă, ai de la mine 9 puncte. Mi se pare fantastic să iau 9 puncte de la șef Samuel. Robert, ai avut o farfurie complexă, cu elemente foarte gustoase și bine gătite. Mi-a plăcut în mod special un element din farfuria ta, care arată grija pe care o ai tu pentru detalii. Mă refer la chipsul de piele de somon. Farfuria ta este pentru mine de nota 9. Mai mult decât aceste 9 puncte, apreciez faptul că am mâncat-o din farfurie. Robert, nota mea pentru tine vine odată ca o apreciere pentru tehnica ta și pentru curaj. Pe de altă parte, gustul și alegerea pe care ai făcut-o nu m-au impresionat foarte tare. Pentru că aveam ceva mai multe așteptări de la tine și pentru că aș fi vrut să îți văd și creativitatea pusă la lucru, nu numai tehnica sau curajul. Așa că acum primești de la mine, dintr-un total de 10 puncte, doar 8. E stresant. Speram să obțin mai multe puncte. Robert, totalul tău după prima probă este de 26 de puncte din 30. Felicitări! Și
Ultimul concurent care își așteaptă notele juraților este Ana. Ia să vedem, Ana. Sper să fie 3 de 8. Măcar 3 de 8. Ana, ai început finala în forță. Ai propus un preparat frumos și gustos. De la mine primești 8 puncte. Ana, puțin e mai mult. Less is more, după cum tu ai spus. Da, așa e. Numai că unele gusturi din farfuria ta erau puțin prea mult. Sosul, de exemplu. Așa că nota mea pentru tine este 8. Ana, ai desenat foarte frumos farfuria și am apreciat și îndrăzneala și viziunea ta. Ochiul tău de arhitect face minuni uneori. În ceea ce privește gustul, ar fi trebuit recalculate niște unghiuri. Era nevoie de un pic de reglaj. Și această lipsă m-a făcut să scad un punct. De la mine primești 9 puncte. Bine, Ana! Wow, am 25 și sunt calificată mai departe. Ceea ce înseamnă că Alexandra este concurentul cu cel mai mic punctaj. Alexandra, tu ești o luptătoare adevărată și ai dovedit asta probă cu probă de-a lungul competiției. Nu are nimeni nicio îndoială. Iar tu cu atât mai puțin. De obicei, ai lucrat foarte bine sub stres. Ai dovedit-o în mai multe rânduri. Din păcate, în seara asta nu ți-a ieșit. Nu a fost la fel de bine ca de obicei. În seara asta, colegii tăi au fost mai buni. Alexandra, e o mare calitate. Gustul continuă si ți-l educi și să te bazezi mereu pe el. Îmi pare rău, Alexandra. A fost o plăcere să te avem alături de noi și chiar dacă drumul tău la MasterChef se oprește aici, viitorul tău în bucătărie sună extrem de bine. Să nu uiți că ești unul dintre finaliștii MasterChef și asta este o mândrie în sine. A sosit și momentul în care trebuie să lași șorțul pe bancul din spatele tău. Evident că ieșirea Alexandrei e meritată. Mă bucur că pleacă acasă. De ce nu mai stai, Alexandra? De ce nu mai stai? Hai să te pupăm și noi. Vreau să-ți urăm ceva cu du-te tare. Cu siguranță că o să mai auziți de mine. Alexandra părăsește competiția în prima rundă a finalei. Rămân în cursă spre marele titlu Ana, cu 25 de puncte. Robert, care a strâns 26 de puncte. Și Flavius, cel care preia conducerea cu 28 de puncte. De la mine ai 10. Flavius, Robert și Ana a avut o evoluție incredibilă. În runda a doua aveți de gătit fel principal, piesa de bază a meniului vostru. Așa cum știți, în această a doua rundă punem în joc încă 30 de puncte. Presiunea însă rămâne la fel de mare pentru că la finalul rundei va fi eliminat unul dintre voi. Nu uitați că vorbim de un meniu complet. Și pentru a stabili câștigătorul, vom lua în considerare cum se potrivesc între ele toate preparatele. Bun! Începe cea de-a doua probă a finalei MasterChef. Aveți timp de gătit tot 60 de minute. Le urăm baftă? Proba voastră începe acum. Baftă! Mă trec toate transpirațiile când aud Robert, hai că poți, hai că... Mă lași? Plec cu un avantaj în următoarea probă, dar trebuie să-l păstrez.
O să fac un porumbel, pire de cartof mov cu morcov glasat, cu demi-glas de cafea, trufe negre, foie gras. Sunt foarte stresat de preparatul meu, pentru că nu știu că mi-ajunge timpul. Mi-am ales și de data asta un preparat complex. Robert e un pic ciudat, da. De la sushi la porumbel. La japonez, la Franțuzez. Porumbelul cred că va face diferența. Fac o saltimbocca de iepure cu crochet de cartof, dulceață de ceapă roșie și un sos de vin cu trufe. El nu știe ce face. Tu realizezi că ești la final? Flaviu, să te concentrezi. Gata. Concentrează-te. Și acum o să fac un preparat franțuzesc, să zic așa. E un fel de fusion, de fapt. Are și lapte de cocos și chili. Nu tai cuțite. Nu, e acolo. Coloane e osul cel mai tare acolo. Dar de ce vrea să-l tai acolo? Vrea să scoată mușchiulețul. Păi, da, ca să-i scot coloana îți ia ceva timp. M-a dat efectiv peste cap de data asta. Sper să iau un 10 curat la proba asta. Flavius, mi se pare că pierde foarte mult timp curățând morcovi. Facă pentru toată sezonul viitor. Ce? Păi bine, 3 farfurii. Ok, dar știi că el are problema asta, când a avut proba aia cu salata, a tocat tot ce era în camar. Flavius, nu faci nuntă. Știu eu ce fac azi. Parcă e un alt concurent. E mult mai calm și mult mai calculat față de probele anterioare. Ai emoții acum mai mult decât la proba cealaltă? Cred că da. Da? De ce? Atunci erai mai sigură pe tine? Nu neapărat, dar mă încadram cu siguranță în timp. Acum nu știu. Sper să mă încadrez. Da, tu ai ales preparatul ăsta, nu? Absolut. Păi și atunci? Credeam că dintr-un iepure pot să scot 3 porții și acum nu am cum. Păi și cum facem? Păi folosim 2 iepuri și ne descurcăm. Cum e, cu emoții? Da, foarte mari emoții. Medic! Ți-e frică de ce gătești ceilalți? Nu, mi-e frică de ce gătesc eu. De ce? Pentru că nu știu dacă o să fie timpul de partea mea. Atât. Da, nu te miști cam încet pentru cineva care are spaima asta? Da, dar am vrut să vă surprind într-un mod plăcut și asta încerc să fac și în continuare. Cred că a fost cu ochii în altă parte, la public, să vadă care strigă cu el, care nu strigă cu el, să-i premieze dacă câștigă. Nu e nici el profesor să știi. Vreau să fac un cort bulion, să blanșez peștele în el. E una de cel mai bun carne de pește. Este. Și este foarte dificil să gătești, la fel cu cod. Când nu e făcut cum trebuie, e foarte dificil să mănânc. Și când este făcut prea mult, e cu fibră, donc e foarte cauciuc după. Da. Dă-i la șnițel, dă-i! S-a ales praful de iepure. Ana lucrează foarte lent, pare că nu o să termine niciodată preparatul. Deci facem mai ruladă până la urmă? Da, dintr-un iepure întreg face o ruladă. Ana? Da. Câte porții scoți din rulada aia? Una. Și mai ai de făcut încă 2, nu? Știu. Timpul e jumătate. Trece timpul, Ana. Știu, dar ce să fac? Să le faci mai mici? Să faci 3 din aia? Nu te panica, dar mișcă-te un pic mai repejor. A trebuit să filetez 2 iepuri în loc de 1, pentru că erau mai mici și nu aveam cum să fac 3 porții dintr-un singur. Și m-a dat peste cap asta.
s-a îmbrăcat de azi dimineață, vreau să râd și nu pot. Ca să nu se supere. Ce fierbe așa de verde aici? Cartofi. Arată ca poțiunea magică a vrăjitoarei din Alba Cazafada. Mi se pare că Deci văd, ai și figura asta de Harry Potter acum, cu mânecile largi. Harry Potter. Asta e tare. Dar asta nu e de Harry Potter, ce ai? Și cum le gătești acum? Poșat sau direct la cuptor? Poșat. Dacă îl pun la cuptor se usucă. Da, și cum le facem asta, e mult mai simplu să-i controlezi. Și cât timp le poșezi după? 20 de minute. 20 de minute? Cu cam o jumătate de oră m-am întârziat iepurii. Adică și restul, crochete, sos, dulceață trebuie să o fac în altă jumătate și plus plate. Dacă îi puneai și una luat, era pizza cu iepure. Moara mamă. Cresc puțin dezordonat, pentru că mă grăbesc foarte tare să termin în timp. Dar știu exact pe ce linie să merg. Nu m-am pierdut. Flavius, cum te simți? Că ai 2 puncte avans. Mă bucur că am ajuns aici și acum încerc să fac și felul 2 să fie la fel de bun. Sper măcar să scot încă o notă de 10. Dacă nu, îmi pare rău, o să dezamăgesc și asta nu vreau. Pentru mine este foarte important când gătești piept de porumbel, tot tipul piept trebuie să fie pe carcasă. Piept de porumbel e foarte mic și când le gătești, devin direct mic. Și când le gătești pe oase, și sunt mult mai gustos și sunt mult mai mari. Și după când sunt gata, facem filetez, e aproape gata și perfect. Și nu e foarte ușor să gătești porumbel, deloc. Nu-mi ziceți numele, că înseamnă că ies. Numele la care au fost scandat mai tare au ieșit. Deci nu. I'm not going there. Mai aveți 30 de minute la dispoziție. Hai să-mi bag picioarele, nu mai știu ce să mai fac. Ar trebui să-ți pregătești și sosul. Asta fac acum. Pornește și la mic din jumate, focul din jumate, de la ăla mare. Hai că ești la bancul meu, sparte noroc. Cum ți-a purtat ție? Flavius, doar te-ai ciupit, sper, da? Medic! Veniți, mă, luat-l pe ăsta, pe targă. Și se tăiase la ea, pe 3 ore, cred că se taie azi la deget. Bă, că se taie el e ok, dar să nu-i se taie sosul, știi cum. Da, doar apă doar caldă. runda a doua tăietură, ești în grafic. La desert, La desert o să fie mai greu să la desert tai, e nu? mai ușor, da, acolo... Bravo. Creme. Sper să-mi aducă noroc șorțul ăsta Și picăturile mele de sânge vărsate în finală. La Robert și avec un pic mai mult, cred, de lucrat. Și acum tot s-a amestecat înăuntru. În cap. Și Ana donc, a avut mult timp pentru ierpure, să facem. Da. Dar ea pe ea a dat-o puțin peste cap faptul că a văzut când a terminat primul rulou și a dat seama că nu îi ajunge și atunci a trebuit să o ia de la zero. Flavius, într-adevăr, este foarte, foarte organizat, dar mie mi se pare că are și cel mai simplu preparat dintre ei trei. Tocmai dezorganizarea lui mentală îl poate arunca într-o criză de timp. Da. Gaia cu ontul. Lasă să fie încisă. Dar nu-i prea... Bă, să-mi bag. Ai grijă, lăsați. încet. Știam că așa o să se întâmple. Toți de sus dau direcție.
Flavius, fii cu ochii pe pește, că asta e cel mai important lucru. Fii cu ochii pe el, nu vrei să strici. E un pește foarte sensibil. Grijă la detalii, mai aveți fix un minut. Zece, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, stop! Proba cu nivelul de adrenalină cea mai mare. Sunt ok, cred că nu mai am tremurici din cauza faptului că-s mort. Nu știu, am luptat până în ultima secundă și am pus tot ce aveam, că puteam să las dulceața aia și să nu mai fac, dar am făcut-o. Vedem. Acum chiar cred că este apogeul meu, nivelului meu. Cea de-a doua rundă a finalei s-a încheiat și jurații așteaptă cu nerăbdare să guste și să cântărească piesele de bază din meniurile celor 3 finaliști. Șef Samuel e francez, în primul rând, și mă aștept ca critica cea mai cruntă să fie la el. Pentru mine, farfuria ta arată foarte frumos, e coronat. Pentru mine, ce e mai dificil, tu l-ai făcut foarte bine. Sos de demi-glace. Cred că demi-glace a fost vedeta farfuriei. Nu, pentru mine asta e foarte important. Noi e foarte ușor să facem un sos fresh, asta de demi-glace o oră. Per total, nu, farfurie e foarte bun. Bravo. Mulțumesc. E o farfurie bogată, interesantă, care te îndeamnă la reflexie. Sunt foarte multe gusturi bune. E o bucurie. Cumva m-am simțit ușurat, așa, după primii 2 jurați. Ai reușit să gătești carnea cum trebuie. Singura chestie care mi se pare puțin așa este acest piure de cartofi violet, care e un lucru destul de banal. Adică culoarea este mai bună decât gustul lor. Chiar nu cred că o să iau cu mai multe puncte decât Robert, ca să rămân în etapa a 3-a. Cu atât mai mult de Flavius, care e cu 3 puncte mai sus. Ana, așa cum mă așteptam, sunt puțin dezamăgit. Ar fi mers și un pahar de vin roșu. Credeam că mor acolo. E asta vreau, de fapt, să mor eu acolo. De inimă. Excelent sosul, rulada fragedă și foarte gustoasă. Un gust foarte bogat, crochetele ușoare, pufoase. Am admirat-o pentru că nu și-a pierdut concentrarea. A lăsat lucrurile să funcționeze, a recuperat, a mai făcut un rulou, s-a mișcat cât de repede a putut cu toate și a reușit să livreze o farfurie savuroasă. Din punctul meu de vedere, nu prea era loc de mult mai bine, pentru că a fost foarte bine.
Ea a reușit să îmbine extraordinar gustul cărnii de iepure cu puțină mozzarella, care dădea o oarecare grăsime, și a pus salvie, care dă o aromă specială cărnii, în special cărnii de iepure. Iepure gătit cum trebuie, cum l-a făcut, poșat, și după foarte puțin la tigai cu unt, se colorează un pic. Salvii înăuntru se simți, eu le vrut de la saltimboca, se simți un pic mai mult. Pom crochet a fost bun și tu cum l-a făcut cu pesmet panko, arată foarte frumos. Farfuria lui Ana, în total, la fel cu Robert. Asta e un farfurie de restaurant. Farfuria mea arată super tare, de restaurant. Eu aș vedea-o la Chef Sam în local, servită, probabil îmbunătățită, dusă la un alt nivel. Ce ai compus tu aici este un fel delicios. Deși ai fost puțin cam zgârcit cu legumele, pentru că sunt foarte gustoase. N-am vrut să fie legume pe marginea farfuriei. Vreau să fie doar deasupra. Flavius a gătit o garnitură extrem de gustoasă, pe care a pus-o într-o cantitate foarte mică peste pește. A stupat ingredientul principal. Iar peștele a fost gătit prea mult. Farfuria ta, pentru mine, arată frumos și tehnic. Și sos a fost bun, dar pentru mine trebuie un pic mai tare gust. Aș fi vrut să aibă puțin spice în el, sosul. Am pus puțin chili și n-am vrut să exagerez cu coriandru. Trebuia să adaug puțin, vreau să piște puțin, știi ce zic. Aceste mici detalii s-ar putea să conteze. Robert, din Japonia ai făcut un salt până în Franța. Un salt periculos, greu de străbătut pentru un porumbel. Simt că plec, simt așa o durere de aia, că se termină. Dar a meritat. A fost un salt spre un gust foarte bun. Nu simt nimic, sincer. Sunt blanc. Iar nota mea pentru felul tău principal în a doua rundă a finalei MasterChef este 9. Bravo, bă, ce ești, bă! E mișto cu 9. Nu mă așteptam. Robert, deși am încercat și mi-am folosit tot spiritul critic, nu am mai găsit nici o hibă în farfuria ta. Așa că am rămas la nota 9. Robert, porumbelul a fost gătit cum trebuie și sosul a fost delicios. Ce nu m-a plăcut prea tare a fost farfuria. Ați fi preferat o farfurie plată. Nota mea pentru tine este 9. Clar că eu plec acasă. Nu admit ca Flavius să ia un punctaj mai mic decât mine. Ana.
Iepurele este greu de gătit. Tu ai reușit să faci o farfurie aproape perfect. Singur minus din partea mea este la sos. Era prea gras. Nota mea pentru tine este 9. Mi-ar fi plăcut ca farfuria ta să fie mai vie, mai colorată. Cred că ai fi putut să rezolvi asta cu niște ierburi proaspete. Și pentru asta te ridici la nivelul notei 9. Ana, mi-a plăcut că ai reușit să te repliezi atunci când ai observat că iepurele pe care l-ai umplut nu-ți va ajunge pentru 3 porții. Și ai mai pregătit încă un iepure. De la mine primești pentru felul tău principal 9 puncte. Ultimul concurent care își așteaptă notele este Flavius. Sper să n-am leșinat decât o singură dată, dar la cum mă simt, nu sunt în stare să fac asta, adică dacă mă las organismul de la emoții. Runda trecută ți-am dat un 10. Poate asta te-a făcut să te relaxezi. Farfuria ta a fost colorat și tehnic. Cred că prea tehnic. Nota mea în această probă este 8. Nu prea sunt fericit cu nota pe care mi-o dă șef Sam. Pentru mine, farfuria ta a fost puțin dezechilibrată în ceea ce privește ingredientul principal, peștele, și garnitura. Te-ai concentrat foarte mult pe sos și proporția dintre garnitură și pește nu a fost cea mai potrivită. Nota mea este 8. Nota mea reflectă faptul că peștele tău a fost gătit prea mult timp și a fost insuficient condimentat. Nu vreau să văd balconul. Mi-aș dori să am șansa și de marea finală și să port unica. De la mine, Flavius, ai 7 puncte. Pare rău să-ți zic, dar din lider ai ajuns pe ultimul loc. Oricum, încă nu venea să cred. Mă uitam la panoul ăla și eram pe bune. Flavius, din păcate, evoluția ta din finală reflectă evoluția ta din competiție. Ești unul dintre cei mai pasionați concurenți pe care am avut aici, dar de multe ori emoțiile tale au reușit să te destabilizeze. Ai câștigat probe grele, ca imediat apoi să ajungi la testul sub presiune. Mult succes! Mulțumesc! Și ne vedem la curs. Te aștept. Ne vedem la curs. Ușa mea ți-e deschisă.
pentru că mi-au dat șansa să stau în concurs. Și mi-au dat șorț atunci. Doar un punct îi despart pe Ana și pe Robert. 52 de puncte sunt în dreptul viitoarei arhitecte și 53 de puncte sunt în visteria medicului stomatolog. Ei sunt cei doi concurenți care își trăiesc visul gătind în ultima rundă a competiției care a revoluționat gastronomia din România. Doamnelor și domnilor, ultimii doi concurenți, cei mai buni din cei mai buni, se vor lupta într-o probă care va decide câștigătorul titlului MasterChef. Să-i primim pe Ana și Robert! Dacă cineva îmi zicea acum 6 luni că voi purta o tunică de bucătar, nu aș fi crezut. Este o onoare să fie numele scris pe tunica asta. Ana, cum te simți să fii unul dintre cei doi finaliști? Pot să zic că îmi trăiesc visul. Robert, ce a însemnat experiența MasterChef pentru tine? A însemnat în primul rând emoție și apoi muncă, foarte multă muncă. Ana, Da, șef. ți-a fost greu fără cei dragi? Da, e destul de greu, dar pot să zic că într-un fel m-am obișnuit deja cu acest gând și situația care e. Ce crezi că spune ei acasă despre tine, despre faptul că ai ajuns în această finală? Știu foarte sigur că sunt surprinși că am ajuns până Atât de aici, departe. dar știu că îmi țin pumnii și sunt mândri de mine. Ana, mai bine aflăm chiar de la ai tăi ce părere au despre realizarea ta. Sunt aici să te susțină. Am văzut-o și mai frumoasă și mai elegantă, mai ales în tunica MasterChef îmbrăcată. Nu am gândit că copilul meu poate atâta. Să fii liniștită și încrezut în sine. Noi suntem siguri că o să poți. O să reușești. Tot ce ți-ai pus în plan. Să fii berbeacă până la capăt. Ana este o persoană foarte ambițioasă și dintotdeauna a știut foarte clar ce vrea să facă în viață. Tăticul te iubește și are încredere în tine. Plata ți-o impune. Succes! Roberto, cu cine vrei să împarți acest moment? Cu oricine, dar nu cu fiica mea, pentru că mă emoționează foarte tare. Nu cred că ar înțelege fenomenul, de ce sunt eu acolo, că nu m-a văzut în postura asta niciodată. Sigur s-ar fi speriat și nu-mi place să o văd deloc speriată și atunci cred că clacam. În rest, mi-aș dori foarte tare să-mi revăd soția, să-mi revăd sora. Ok, Robert, dorința ta s-a îndeplinit. Și tu. Să-l văd în finala MasterChef este cel mai frumos lucru care mi s-a întâmplat în ultimul timp. Ești ok, da? Vrei să faci seara? Gata, noi știm, hai, e bine. Înainte să intru în platou, nici nu am vrut să intru. Deci aveam așa o emoție, cred că preluasem toate emoțiile universului. Te văd foarte emoționată, ești sora, nu? Da. Care a fost relația voastră, de mici așa? Foarte buni prieteni și ne-am crescut unul pe altul. Și împreună. Se vede că îl iubești foarte mult, e așa? Știu că ți-ai dorit foarte mult să ajungi aici și chiar cred că o să se întâmple ceva frumos, să se schimbe ceva de astăzi. E ce trebuia să faci.
Acum e sigur că asta este ce are de făcut în viață. Poate va mai face câțiva dinți, dar cu siguranță aici e pasiunea și iubirea și el. Ana, Robert, după câte se vede, aveți toată susținerea de care aveți nevoie. Mergem mai departe în runda decisivă. Va fi o super bătălie, extrem de interesantă. La final, talentul va face diferența. Asta este proba mea și o să dau tot ce pot ca să câștig. Abia aștept să pun mâna pe acel trofeu. Putem spune că această ultimă rundă este testul sub presiune suprem. Ana, Robert, sunt nerăbdător să aflu care este ultimul vostru preparat dulce și delicios din această competiție. Eu am ales pentru desert o înghețată de rozmarin cu un mus de iaurt, ciocolată albă și vanilie, un crumble, un sponge de fistic și alge caramelizate. E chiar un desert de câștigător MasterChef. Voi face un desert care o să combine japonezul și franțuzescul. O să fac o sferă cu cremă bavaroaz caramel, crumble de ghimbir și piper Sichuan, geleu de lemongrass și sos crem anglez cu matcha. Pentru mine, nu știu, eu nu consider finală. Pentru mine este o gală. Este totul extrem de elegant. Ca de gală, nu ca de o finală. În această ultimă rundă a finalei MasterChef, nu o să aveți doar o oră, așa cum v-ați obișnuit. O jumătate de oră. Aveți nici mai mult, nici mai puțin, de 2 ore și jumătate. Simt că sunt cele mai importante 2 ore și jumătate din viața mea. Pentru ultima oară în acest sezon, vă urez multă baftă și proba voastră începe acum. Deci e liniștită la toți. E bine, da. Așteptarea este foarte grea. Chinuitoare, pot spune că treceau minutele ca ceasurile. Gândește-te că gătești pentru cei dragi de la balcon. Atât. Da. Vrei să te ajut cu vasele? Este și un pic ciudat să-l văd și să nu pot să îi spun ceva. Adică era puțin probabil să mă audă. Nu mă așteptam să mă emoționez atât de tare când i-am văzut, dar probabil că timpul, dorul... Ana, cum te simți? Îmi concentrez toate gândurile pe desert Da. și să fie un desert de vis. E o combinație aparte de desert. Nu este un desert clasic cu minte și Robert se joacă puțin în aceeași zonă. Să câștige cel mai bun. Și de data asta zic eu că sunt mai bună. Da? Pe ce te bazezi anume? Pe combinația de gusturi și pe meniu în general. Nu simt când gătește desert pe ceva. Și încă ce desert? Amândoi au niște note exotice în deserturi, pentru că nu sunt deserturi clasice în care e panișman, cremă, cacao, ciocolată. Au accente care vin din altă lume. Algea acolo, aici ceaiul matcha, care este foarte, foarte puternic, în primul rând, și riscă să distrugă un echilibru. Trebuie lucrat cu grijă cu el. Ai pus și zahăr? Aici fac geleu. Ai pus și zahăr? M-a disperat Lori. Deci ești care limbariță. Dar de ce nu pui aia? Dar de ce nu faci aia? Dar de ce faci aia? Dar de ce nu faci aia? Imbir, lemongrass și zahăr, a? Și lime? Și flori. Dar ai pus și agar-agarul, nu? Nu, agar-agarul se pune la sfârșit. La sfârșit? Mă disperă și pe mine Lori. Lori, tot ce gândește, o spune. Deci nu, tot funcționează în cap, ea spune. Mamă. Geleu chiar e bun.
Cine credeți că o să câștige? Lori, tu prima. Ana. Cucu. Ana. Bologa. Robert. Raul. Robert. Sper să câștige Robert. Pentru că îmi dă 200 de euro, mi-a zis el. Uite, Ana, ce de prieten ai. Vlad. Robert. Flavius, Robert, da? În momentul de față nu susțin pe nimeni. Ai văzut paharul meu? Da, foarte frumos. Chiar da. Ce era să zici tu acum? Da, chiar e frumos. Dacă spun că nu e frumos, e super. Am folosit ideea asta de algă mare și atunci aveam nevoie de un bol de sticlă. Ideea ei dinainte era să monteze pe farfurie preparatul. Și are un defect pe care nu are cum să-l ascundă. I-a ieșit mult prea lichid. Ana are un desert simplu în care nu cred că și-a arătat adevărata evaluare. Dar înghețata asta mea este cam fleșcă. Chestia cu înghețata mi se pare un pic expirată, sincer. Atenție la fiecare detaliu, da? Ana? Da, șef. Asta e foarte important acum, a? Mă apuc de monta farfuriile, mi-e super frică să nu se spargă sferele. Dacă țin în sfera aia, s-a dus dracu, s-a topit. Și îl vedeam pe Robert ca pe un artist, ca pe un pictor, pictând. Cu fiecare lucru pe care îl făcea, parcă punea pensula și se crea tablou. Îmi vine ideea să fac niște orificii, niște găuri în capac. Mi se par ciudate acele două găuri. Seamănă cu o mască din aia de racheți. Nu pot nici eu, nu pot să mă uit. A stat! Știu, dar nu pot să mă uit. Câte mai are? 2. Îmi doresc din tot sufletul să nu se spargă sfera de ciocolată. Și că s-a dus, adică rezervă nu. 10, 9, 8. Sunt ultimele secunde pe care le petrec în bucătăria Masterchef. Sunt foarte mulțumită de preparatul pe care l-am și cum mi-a ieșit și ca plating și ca gust. A ieșit cum îmi doream. Este un preparat pe care l-am creat eu. Am adus gusturi noi, care nu știu dacă există în combinația asta. Pur și simplu este semnătura mea. Cuptoarele s-au stins și acum totul stă în deserturile pregătite de finaliștii Masterchef. Aceasta este ultima degustare din acest sezon a juraților Masterchef. Să fie frumos. Cel puțin la șef Samuel s-a văzut că era sceptic când gusta din preparat și era așa cumva cu o îndoială gustat, după care chiar era surprins de gust. Ana, mi s-a părut un desert foarte curajos, pentru că m-am temut că vei fi atacată de rozmarin și va fi singurul lucru care se va simți, iar prezența acelei alge caramelizate mi s-a părut un fel de semnătură de-a ta. Da, e wow să zică un șef că ți-ai pus semnătura într-un pahar, pentru că mulți bucătari nici în ani de zile nu au semnătură. Eu te felicit. A fost o experiență interesantă. Eu nu sunt mare fan de desert la pahar, but la tine a fost foarte frumos. Este colorat, diferite texturi și diferent volum și asta convine direct la noi prima dată. E prima dată când eu am mâncat astăzi alge marin
dulci și da, pentru mine e o surpriză foarte bună. Le-am gustat pe rând, am vrut să văd dacă te-a preocupat fiecare lucru pe care l-ai pus în acest pahar și, într-adevăr, ai fost foarte atentă și ai echilibrat foarte mult gusturile. Mi-a plăcut extrem de mult și detaliul acesta cu alga, care era puțin dulce și în care efectiv se simțea și puțin gust de mare, mi-a plăcut enorm. Felicitări! Un desert reușit. Bravo! Robert, a sosit timpul să mai gustăm un desert de 50.000 de euro, respectiv desertul tău. Mi-e teamă că o să zic că sunt un ciudat și că am făcut un desert ciudat. Am construit desertul în urma meniului meu japonez-francez. Desertul le îmbină pe amândouă. Eu l-am numit Marie Antoinette și reprezintă un episod când Marie Antoinette primește de la împăratul Japoniei un ceai de yasomie făcut ghemotoc și care târna apă fierbinte și el se transforma într-o floare. El a avut un curaj nebun pentru că în farfurie avea mai multe gusturi. Deci era dulce, te aștepta la un desert, dar în același timp era și sărat, și amărui și chiar picant. Deci el a avut 4 gusturi diferite într-o farfurie de desert care s-au armonizat foarte, foarte bine și a dat dovadă de o îndrăzneală nebună făcând acest lucru. Chiar ești curajos, bravo! Un desert foarte, foarte bun și special. Farfuria ta, prima, facem un sfert de ciocolat, nu este foarte ușor. După mousse de caramel, da, m-a plăcut foarte mult textura. Ce să zic, și crem este foarte bun. Și când mănânc tot separat, crumble, ori gelée, ori mousse, tot e bun. Când tot amestecat pe sfert, e mult mai bun. Șef Samuel Trăielec spune de bine că mai wow de atât. Totul foarte, foarte echilibrat, de asemenea o textură bună la crumble, un desert provocator fără a fi șocant, ai creat un echilibru bun și te felicit. Mulțumesc mult. Nu știu de ce mi-e cam teamă așa de șef Exarhu, nu știu de ce îmi dă cu spaimă, știi? Mă simt ca la psiholog când se uită la tine așa și încep să noteze, știi? Chiar cred că am mari șanse să-l depășesc pe Robert și să fiu eu următorul Masterchef al României. Îmi doresc să câștig, cum spune filmea, când îmi întreb cât îl iubești pe tati și ea zice atât, știi, că atât poate să cuprindă. Atât îmi doresc și eu, îmi doresc enorm. În această finală au luptat 4 concurenți, cu ambiții ieșite din comun și cu o pasiune pentru gătit extraordinară. Ana, Alexandra, Flavius și Robert. Suntem mândri de fiecare dintre voi. Mulțumim! Ana și Robert, voi doi ați reușit să ajungeți până în ultima rundă. Și acum sunteți față în față cu premiul cel mare, cu trofeul Masterchef. Înainte de a afla cine este câștigătorul marelui titlu și a premiului de 50.000 de euro, avem o surpriză pentru voi. Barilla, compania care produce pastele numărul 1 în Italia, vă oferă câte un premiu care constă într-o săptămână de experiențe gastronomice și cursuri de înaltă gastronomie italiană la Academia Barilla din Parma.
indiferent care câștigă, mergem împreună la cursul de la Barilla. Dumnezeiesc. E un cadou frumos, o săptămână la Academia Barilla din Parma, dar mi-ar plăcea să ajung acolo cu trofeul la mine. Sunteți amândoi talentați și perseverenți, dar unul dintre voi s-a evidențiat. Sigur, vorbim de un desert care îi va aduce autorului premiul cel mare. Ferry este cel care oferă premiul de 50.000 de euro din această ediție MasterChef. Doar unul dintre voi va pleca acasă cu trofeul MasterChef. După cum arată și tabela, după primele 2 runde, Robert are un avans de 1 punct. După cum arată și tabela, după primele 2 runde, Robert are un avans de 1 punct. Ana, desertul tău a fost o provocare foarte interesantă pentru mine. Alga ta caramelizată a fost semnătura ta culinară în această seară. Este un detaliu de finețe care m-a făcut să-ți dau... Iarăși o cutremură de genunchi, cu palme transpirate și așa mai departe. ...9 puncte din 10. Noul ăsta e, într-un fel, o speranță că îl pot depăși pe Robert. Dacă pentru Alga i-au dat 9 puncte, clar va avea un punctaj măricel. Este foarte probabil să mă învingă. Robert, și tu ai reușit să faci un desert pe care l-aș pune oricând în meniul uneia dintre restaurantele mele. Și în această rundă finală de la mine primești 8 puncte. Sunt șocat de faptul că Liviu Popescu mi-a dat doar 8 după ce m-a lăudat. Ana, cu desertul tău ai câștigat admirația mea. De la mine avem 8 puncte. Robert, inițial, desertul tău pare să aibă multe ingrediente greu de echilibrat. Nu am stare, devin anxios, aștept să se termine toată jurizarea. Dar, după ce am gustat, temelile au dispărut. Gustul a fost unul bun. Pentru asta, ai 9 puncte. Desertul lui Robert, cred că a fost un pic mai tehnic decât Ana. După notele acordate de șef Samuel și Liviu Popescu, scorul este următorul. Ana 69 de puncte, Robert 70. Iar notele finale a lui șef Exarhu pot răsturna sau nu clasamentul final MasterChef. Notele lui șef Exarhu chiar poate să schimbă. Că așa a plecat Flavius. Din top, șef Exarhu i-a dat 7 și la revedere. Cum eu pot să anticipez rezultatele, pot să vă spun că noul MasterChef al României a depășit așteptările noastre și cu siguranță și le-a depășit și pe ale sale. Ana, ai avut o ascensiune constantă. Vreau să te felicit pentru asta. Robert, sunt mândru de tine și de tot ce ai reușit să arăți, să dovedești în acest concurs. Ana, tu ai construit un desert îndrăzneț, foarte îndrăzneț și incitant. Și asta mi-a plăcut. Iar ție, Robert, după cum ți-am spus și când ai prezentat desertul, după mine, această piesă este cea mai importantă dintr-un meniu.
Iar desertul tău este o combinație foarte proaspătă și la fel echilibrată între Franța și Japonia. Ana, ultima ta notă din această competiție și eu cred că o meriți pe deplin. De la mine primești nota 9. Robert, știu că simți pe propria piele că această ultimă notă oferită în competiție anunță și viitorul MasterChef. Da. Și tu ai venit în fața noastră cu un desert îndrăzneț, curajos, proaspăt și foarte, foarte gustos. Iar asta înseamnă că tu ai în seara asta de la mine nota. E ca un abis. Simți că te arunci, mai cazi de o creangă, te mai izbești de o stâncă. 10, Robert. Felicitări! Nu pot să cred că este adevărat. Adică este chiar cel mai mișto lucru care mi s-a întâmplat. Parcă devine tot un slow motion, știi? Că oprește timpul în loc, deci nu mai aud nimic. Este exact ca un vis. Sunt noul MasterChef al României!